Spuneți-ne, vă rog, care este rolul femeii în politică? Un rol foarte important, pentru că știm întotdeauna când ai ceva de transmis te adresezi unui bărbat, când ai ceva de făcut te adresezi unei femei. O zi importantă pentru organizația de femei Maramureș, de a fi împreună cu colegii, de a fi o voce, și eu am să le îndemn pe colegele mele să aibă curaj, să aibă voință, pentru că împreună putem să fim o voce. Spuneți-ne pe viitor, ce vă propuneți? Muncă, activități, acțiuni împreună cu organizația Partidului Social Democrat din Maramureș. Cât de mult contează femeia în politică? În ultimii ani, Maramureșul a avut din ce în ce mai multe femei alese primare. Din acest punct de vedere, deschiderea pe care Partidul Social Democrat a dat-o omului politic femeie, omului de administrație femeie, de aici denotă și aceste funcții pe care organizația de femei le-a obținut în cadrul județului Maramureș.